Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba. Încep, ca de fiecare dată, cu descrierea tranzitelor astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Luna martie pentru voi este cu adevărat deosebită. Destul de obositoare la nivel energetic, întrucât vă împinge către o reconfigurare de traseu. Și vom avea precum urmează. Marea majoritate a tranzitelor se vor petrece în Berbec, pe casa voastră a 11-a, cea care reprezintă masele mari de oameni, planurile de viitor și aspirațiile, idealurile înalte, recompensele, meritele, popularitatea, dar și anturajul prietenii. Aici o avem pe Venus în retrogradare până la mijlocul lunii aprilie. Mercur a intrat și el în Berbec și va retrograda la jumătatea lunii. Mai apoi avem o lună plină sau o eclipsă de lună în Fecioară, pe zona casei a patra, care reprezintă familia, trecutul, proprietățile, spațiul locativ. Apoi Soarele intră și el în Berbec și din nou face lumină pe zona viitorului. Vom avea și eclipsă de soare, tot aici în Berbec. Practic se activează un nou potențial, așa cum am descris deja, o reconfigurare de traseu și nu în ultimul rând vom avea parte de ingresul lui Neptun în Berbec, un tranzit foarte lung. Întreaga lună este foarte importantă pentru că ne pregătim cu pași repezi și de intrarea lui Saturn în Berbec. Mai avem până atunci, dar vă explic ce înseamnă toate acestea pentru voi. În primul rând, casă, bani și viitor. Toate aceste lucruri vor intra în atenția voastră imediată. Venus în retrogradare te face să reconsideri grupul de prieteni, oamenii la nivel general, esența lor de suflet și ce menire ai tu în această viață. Pentru că Saturn se regăsește în acest moment alături de nodul nord în Pești și Neptun este în acest moment alături de nodul nord în Pești și s-ar putea voi pe parcursul lunii martie să vă puneți întrebări existențiale. Ce caut aici, ce vreau să fac, să vă încerce idei noi în ceea ce privește activitatea profesională, dar și menirea, sensul vostru în această viață. Ori vă simțiți foarte obosiți, ori aveți o senzație de lipsă și de ușoară teamă de necunoscut. Mercur vă va aduce cu siguranță un impuls al momentului și indicat ar fi să fiți precauți pe parcursul acestei luni în luarea deciziilor, pentru că pot fi decizii de moment sau decizii luate sub impuls, știți cum se spune, in the heat of the moment, adică pe loc, fără să fie gândite sau filtrate îndeaproape. Să nu existe ulterior nevoia de a reconsidera planurile pe care vi le-ați făcut, pentru că vă pot bulversa toate aceste fluctuații. Luna plină din Fecioară aduce un deznodământ când vine vorba despre casă, familie, părinți și trecut. Ceva se întâmplă în acest sens. Ori puteți să schimbați casa, ori este nevoie să vă asumați mai multă responsabilitatea în legătură cu familia voastră. Fecioara înseamnă organizare, structură, disciplină, rutină, implicare în tot ceea ce are legătură cu viața voastră la nivel zilnic. Poate fi și critică și perfecțiune. Poate unii dintre voi vreți să atingeți perfecțiunea în relația cu familia voastră sau sunteți criticați din această direcție sau poate voi nu sunteți mulțumiți de ceea ce se întâmplă în casa voastră și acum puteți face curățenie la propriu. Să începeți o perioadă de rearanjare a casei, de reamenajare a casei sau de curățenie, pentru că această curățenie din exterior implicit se face și în interior. Este nevoie să alocați mai mult timp familiei sub o formă sau alta, pentru că veți vedea, din această direcție vă vine vouă și liniștea. Dacă lucrurile merg bine în casa voastră și în familia voastră, sunteți liniștiți și să gândiți planuri mari de viitor. Avem parte de ingresul soarelui în Berbec, activează această casă a 11-a, vă face strălucitori, vă aduce recompense, vă aduce, să știți, idei noi, creativitate, colaborări noi, sunteți în centrul atenției, este o lună foarte, foarte ocupată, cel puțin la nivel energetic vă veți simți trași în toate direcțiile și vi se spune acțiune. Guvernatorul Berbecului este în rac, încă nu este la forțe maxime și nu pășește cu încredere. Poate unii dintre voi vă gândiți la partea financiară ușor obsesiv-compulsiv, pentru că Marte în rac vrea să-și facă rezerve. Dacă sunteți îngrijorați la nivel de plan financiar, să știți că toate aceste îngrijorări vin din credința voastră, din setul vostru de valori și din mentalitatea voastră. Dacă voi credeți că puteți avea
să știți că atrageți foarte ușor prosperitatea. Pluto stă liniștit pe casa a noua la nivel de credință, la nivel de studii înalte, la nivel de înțelepciune și vă atrage atenția că lucrurile sunt profunde și că trebuie privite cu detașare, fără să vă lăsați declanșați emoțional de tot ceea ce v-ar incomoda pe voi în acest moment. Sigur că pot apărea schimbări majore când vine vorba despre planurile de viitor, practic schimbări la 180 de grade. Tot ceea ce v-ați imaginat să nu mai fie de actualitate. Și aici vorbim despre conceptul de familie, despre conceptul de casă, despre profesia voastră, dar și despre relația pe care o aveți acum. Pluton vărsător ne arată căi inedite de relaționare, ne indică și faptul că nu un act sau o căsătorie asigură bunul mers al unei relații, dar în egală măsură, Saturn din Pești îți spune că trebuie să îți asumi responsabilitatea la nivel social și dacă vrei ca viața ta să fie bună de acum înainte, trebuie să te trezești din visare. Trezirea la realitate se produce pentru voi în perioada ce urmează. Martie poate fi destul de confuză ca lună pentru voi, însă cu siguranță va declanșa un nou început. Iar acest nou început va fi declanșat de eclipsa de soare care se petrece tot pe casa 11, în care va intra și Neptun în Berbec, așa cum am spus. Berbecul înseamnă a fi, este un semn cardinal de foc și face referire la identitatea noastră, autonomie, independență. Să nu ai așteptări de la ceilalți sau să reevaluezi ceea ce vrei tu cu adevărat, pentru că ceva s-ar putea să vrei tu și altceva s-ar putea să se întâmple în jurul tău, iar atunci când lucrurile nu stau așa cum tu ți le-ai imaginat, te poți prăbuși energetic, poți avea parte de dezamăgiri fără să-ți dai seama că de fapt ai proiectat tu mental sau la nivel de așteptări niște lucruri. Ai avut așteptări de la niște oameni, însă fără o bază solidă. O lună care deschide acest potențial de viață bună pentru voi, de reconfigurare de traseu, atât pe zona carierei, cât și pe zona financiară, dar și în tot ceea ce ține de conceptul de familie. Pentru că urmează, în scurt timp, de acum înainte, ca Saturn să intre pe zona casei a 11-a și dacă nu vă faceți de acum treaba, dacă nu înțelegeți cine sunteți, ce vreți și către ce vreți să vă îndreptați în această viață, poate veni cu blocaje, în sensul că veți primi fix atât cât credeți voi că meritați. Este o lună foarte profundă, nu este de speriat, ci mai degrabă de luat în calcul, dar la un nivel foarte, foarte matur. Casa 11-a, viitorul vostru, viitorul care în acest moment stă sub semnul întrebării și va fi foarte important sau necesar să luați o decizie importantă, pentru că asta se întâmplă în viața voastră acum. Este și o frecvență a umanității aici, o implicare la nivel social mai mare ca până acum, să priviți lumea în ansamblu și uite energie cardinală, Berbec, Rac, Balanță și Capricorn. Ori aveți de-a face cu unul dintre aceste semne, ori este vorba despre curaj și despre pionierat. O lună care aduce începuturi pe care le veți resimți în următoarele 6 luni cu siguranță. Ceva se schimbă în viața voastră în mod cert și veți vedea ce puteți atrage. Pentru că trebuie să vă treziți la realitate și să deveniți conștient de faptul că voi co-creați împreună cu viața, că sunteți și voi responsabili de ceea ce trăiți și experimentați astăzi. Pasărea Phoenix și numărul 9, o încheiere. Unii dintre voi veți încheia capitole importante din viața voastră. Pentru unii dintre voi această încheiere aduce desnodământ fericit, iar alții dintre voi sunteți forțați și pun ghilimelele de rigoare să luați niște hotărâri importante pentru care nu aveți curaj sau să vă uitați acolo unde nu vreți, poate unde vă doare, sau să conștientizați niște lucruri, să vă treziți pur și simplu la realitate. Să vă asumați o responsabilitate
în tot ceea ce are legătură cu familia, conceptul, cu ceea ce vreți voi, dar și cu parteneriatele. Exact ce am enumerat anterior, carieră, relație, casă și identitatea voastră. Se poate schimba identitatea, pentru unii dintre voi poate fi o căsătorie sau desfacerea unei căsătorii, metaforic vorbind, ruperea unei relații, pentru că nu vă duce către niciun loc în viitor, către nicio direcție. Să vedem ce ne spune și tarotul pe zona de relații, plan material și emoțional. Șase de spade, 6 de bâte, regina de monede și 6 de cupe. Unii dintre voi ați trăit aici o a doua șansă cu cineva, din ce văd eu. Însă această a doua șansă a fost construită cumva la bază pe tema unui compromis. A fost o a doua șansă, dar nu cu motorul pornit la maximum, ci din nevoia de a aparține. Este regina de monede aici, care, deși are totul sub control, este o energie feminină foarte stabilă, în sensul că se ocupă de tot și de toate, de foarte multe ori ea uită de ea însă și de nevoile proprii. Iar această lună vă aduce în vedere faptul că armonia vine din echilibru interior. 6 este numărul armoniei, al casei și al familiei. Unii dintre voi vă veți liniști, pentru că apare în viața voastră acea liniște, acea perioadă de care aveți foarte mare nevoie. Alții dintre voi veți primi confirmarea că sunteți alături de niște oameni care vă susțin în traiectoria voastră, vă susțin viitorul. Însă, atenție, în timp ce voi vă dezvoltați, să nu aveți surpriza ca ei să se simtă frustrați pentru că ei intră într-o zonă de regresie. Pentru că voi vă dezvoltați, ei trebuie să acopere responsabilitățile familiei sau responsabilitățile casei în care locuiți voi pentru asigurarea traiului și acest lucru vă poate scoate ușor din zona de armonie. Pentru alții dintre voi este o revenire asupra unei decizii sau o posibilă împăcare cu cineva din trecutul vostru. Lesne de înțeles că în perioada în care Mercur retrogradează, Venus retrogradează, reapar din trecut situații, cadre, contexte, persoane care au acest rol de a ne face pe noi atenți la ceea ce nu conștientizăm. Pot fi încheieri, concluzionări, eliberări în această perioadă sau poate fi o împăcare pentru că acum lucrurile devin mai clare și mai stabile. Pentru cei care sunteți singuri poate apărea o șansă de parteneriat, de cuplu, alături de o persoană, dar de o persoană cunoscută vouă, sau, în sfârșit, a venit momentul să se producă această aliniere perfectă între voi și cineva anume, care este un fel de suflet pereche, adică este o energie ușoară, cunoscută vouă, pentru ca voi să ajungeți să aveți o familie stabilă. Aici este o temă a mamei și a maternității pentru voi în această lună. Ori energia feminină din familia voastră, ori un model pe care l-ați urmat inconștient. 6 de spade aduce calm, dar aduce o soluție pe termen scurt. S-ar putea să vă încânte ceva pe parcursul acestei luni, dar este ceva de moment. Ori vă faceți planuri de viitor care nu sunt susținute pentru că nu acționați cu toate forțele în acea direcție, ori este vorba despre acea scânteie care se poate reaprinde. 8 de monede. Pentru voi este o lună în care atenția se mută pe această zonă a relației, în sensul că trebuie să luați o hotărâre, dar pe termen lung. Se aranjează lucrurile de așa natură încât voi să fiți nevoiți să luați o hotărâre pe termen lung. 8 de monede spune și ce dai tu. Ai așteptări de la oamenii din jurul tău, dar tu ce dai la schimb? Poate fi vorba și despre faptul că unii dintre voi v-ați refugia prea mult în muncă. Sau este vorba despre mentalitatea voastră, despre viziunea voastră despre viață, care acum trebuie puțin evaluată și reevaluată.
7 de monede, să faceți un pas înapoi. Gloria, faima, iubirea nu se află în afara casei. Există și o transformare la nivel financiar aici și uite nevoia de odihnă. Petreceți foarte mult timp cu gândul departe de lucrurile esențiale care chiar contează în această viață, iar energia lunii martie este direcționată către interiorul vostru, către a lua decizii sau către a reevalua niște aspecte importante din viața voastră, astfel încât voi să atingeți un punct de armonie. Poate fi și cineva care sau cu care sunteți într-o relație, cineva care este în mintea voastră acum, care are nevoie de timp și de spațiu pentru a lua niște hotărâri și pe parcursul acestei luni, indicat ar fi să clarificați situația respectivă pentru că este nevoie de un plan pe termen lung sau cel puțin voi să știți către ce vă îndreptați. Un angajament, o reconectare poate fi aici sau confirmarea că ceea ce crezi tu acum se aplică. Pentru unii dintre voi poate fi, să știți, un fel de trezire la realitate, un fel de conștientizare când vine vorba despre partenerul vostru de viață, să vă schimbați viziunea despre acesta sau despre aceasta, să vedeți partenerii voștri de viață într-o nouă lumină, iar acel lucru va aduce înțelepciune, va aduce o scânteie, va aduce o eliberare, în sensul că ieșiți din zona de sacrificiu și de codependență. Sau poate fi revenirea cuiva din trecut. O persoană care iese din cocon, o persoană care acum se transformă. Este un fel de metamorfoză pentru voi în zona relațiilor. Și o fereastră. Deschideți pur și simplu sufletul și mintea. Tu privești către viitor, viitorul tău sună strălucit, dar trebuie să acționezi. Intenția trebuie să fie urmată de acțiune. De asemenea, este, așa cum am menționat, ideea că trebuie să fiți conștienți și de ceea ce simțiți voi, dar și de ceea ce faceți voi. Pentru că unii dintre voi s-ar putea să luați de-a gata tot ceea ce aveți. Sau cineva să vă ia pe voi de-a gata. Și această energie nu este benefică, nu duce către dezvoltarea personală a ambelor părți implicate în această relație. O lună bună, o lună care vă va aduce cu siguranță o certitudine. La nivel de plan material avem pajul de spade, împăratul, înalta preoteasă și 9 de cupe. Aici lucrurile stau bine, dar unii dintre voi sunteți și îngrijorați pentru viitor, pentru independența voastră financiară sau pentru proiectele, planurile la care lucrați. Aveți foarte multe planuri, dar având atât de multe planuri, vin la pachet și cu foarte multă epuizare, cu foarte multă oboseală psihică. Pentru unii dintre voi se întâmplă ceva neprevăzut. Se întrevede aici un potențial maxim despre care habar nu aveți, în sensul că cea mai mare dorință a voastră la nivel personal se poate îndeplini. Este faimă, este succes, este ceva ce are legătură cu anul 2017, când ați fost în centrul atenției. Este o posibilă, să știți, detașare de un loc de muncă, o posibilă oportunitate de nouă angajare, de nou loc de muncă. La nivel de plan material aici voi aveți o frică constantă. Este o frică constantă, iar pentru alții dintre voi energia spune și în felul următor. Să nu îți faci planuri foarte multe cu banii din viitor, ci să te uiți ce poți face cu resursele pe care deja le ai acum. Poate fi vorba și despre copiii voștri care au o reușită sau vă pregătiți de ceva, poate fac performanță, iar pentru alții dintre voi este un moment foarte bun, se deschide o oportunitate pe care o vedeți concretizată cumva începând cu luna septembrie, de studii noi, de aprofundarea unei nișe. Somitate, expert, specialist în domeniul vostru de activitate. Prințul de bâte. Aveți energie, dar nu suficient de multă să mergeți către ceea ce vă doriți și uite aici la nivel profesional apar schimbări pentru voi și sunt schimbări care se vor produce pe întreg parcursul acestui an, dar începând cu această lună martie. Pentru unii dintre voi sunt bonusuri sau sunt niște câștiguri sau este o promovare, o propunere nouă care vă duce într-o cu totul și cu totul altă direcție. Biroul. Structură mai multă, organizare mai multă, proceduri mai clare.
și pacifistul sau omul care le rezolvă pe toate. Aici este o problemă. Nu le puteți face pe toate. Trebuie să aveți un management al timpului foarte, foarte bun, pentru că s-ar putea să petreceți foarte mult timp concentrați pe locul de muncă și să nu aveți timp pentru familie sau tocmai de aceea să nu aveți familie. Atenție la ce vă doriți, pentru că asta se întâmplă. Energia lunii martie închide o poveste. Vă direcționează către viața de familie, către a vă orienta pe termen lung ce vreți de la viață. Să vedem la nivel emoțional ce se întâmplă. 10 de spade, pajul de cupe, regina de spade și nebunul. Pentru unii dintre voi este stop joc. Veți încheia niște capitole importante sau luați pur și simplu deodată o hotărâre să schimbați ceva în viața voastră. Aici este și o separare. Regina de spade înseamnă și divorț, pentru a o lua de la început, pentru că ceva vă neliniștește, vă stresează profund. Poate pentru unii dintre voi este o rutină foarte încărcată în familie, cu ai voștri copii. Unii dintre voi spuneți, oricât de mult aș vrea să fac acest lucru, a venit timpul să îmi iau la revedere de la acest capitol din viața mea. Și este o lună în care vi se spune că trebuie să fiți foarte realiști. Pentru alții dintre voi poate fi o conștientizare foarte profundă a faptului că cineva nu mai are sentimente sau aceleași sentimente. Voi sau cineva. Să aveți o discuție în acest sens cu cineva anume. Sau pot fi implicați copiii. Sunt niște blocaje din cauza că ai voștri copii trebuie băgați în seamă. Atenția voastră este orientată către copiii voștri pe parcursul acestei luni. Sau în condițiile în care vreți un nou început, luați în calcul și copiii. Termenul lung, planurile pe termen lung, se implice și copiii. La nivel medical, epuizare totală, generală, atenție la sistemul limfatic, atenție la toxinele din corp și la mișcare. Aveți nevoie de mișcare. 2 de bâte. O etapă de planificare a viitorului, exact cum am spus. 2 de monede. Ce fac, către ce mă îndrept? Sau trebuie să aveți această discuție cu cineva sau cu voi înșivă. Ce fac, către ce mă îndrept? Pentru că așa nu se mai poate să ieșiți din zona de confort. Apar schimbări care vă scot din zona de confort. Și justiția. Trebuie încheiate niște capitole sau trebuie luată o hotărâre. Să începeți să vă gândiți la ceva anume. Pe de altă parte, aici este casa. Timp pentru casă, timp pentru familie. Sunt mult prea ocupat. Poate fi pentru unii dintre voi. Iar pentru alții, poate fi exact prilejul oportun să întâlniți pe cineva. Pe cineva nou în viața voastră. Sau să reconsiderați o împăcare acolo unde ați divorțat. Să fie cineva care își dorește o a doua șansă. Cel puțin să discutați dacă se mai aplică, dacă mai este cazul de o a doua șansă sau nu. Ce ne spun și talismanele? Ați trecut printr-o perioadă plină de nemulțumiri, de stres. Orice s-ar fi întâmplat, parcă nu ați avut controlul asupra lucrurilor din viața voastră. V-ați simțit neputincioși și lipsiți de apreciere, parcă invizibil pentru cineva anume. Și a venit momentul, uite, lumea și asul de monede. Să faceți ordine în viața voastră. Unii dintre voi aveți niște planuri de remodelare corporală sau poate lucrați în așa activitate, în zona de beauty, de fashion, de înfrumusețare și vă puteți extinde la nivel internațional sau mergeți la niște cursuri, iar pentru alții dintre voi este o nouă etapă. Viața voastră se schimbă la 180 de grade. Poate fi și un bonus, o mărire sau un premiu pe care îl primiți, o diplomă. La nivel de relație este judecata aici, este un semnal de alarmă. Ce faci cu viața ta? Pentru că trebuie să repari ceva în relație. Și tu și partenerul tău de viață. Foarte mult de muncă, dar veți fi și mulțumiți de efortul depus
Pentru unii dintre voi este o perioadă în care trebuie să începeți să mai faceți niște cursuri, să ieșiți din zona de confort, să vă dezvoltați mai mult. Uite, zona de relație este sub semnul întrebării. Unii dintre voi posibil să aveți discuții de încetare a unor parteneriate, a unor colaborări sau a unei relații. Pentru că de aici lipsește relaxarea, bucuria vieții. Să știți că apar vremuri mai bune, sunt șanse de revenire, mai ales acum pe Venus retrograd, 40 de zile, 40 de nopți. Parcă ați furat timp, parcă furați timp, parcă nu aveți suficient de mult timp. Trebuie un pic de relaxare și de alocare de timp în această direcție, să stați de vorbă. Planuri de viitor, care pot fi extraordinar de bune. Pentru alții dintre voi sunt încasări mai mari, bani mai mulți. Atenție la vitamine și carențe, la sănătate, foarte important. Unii dintre voi s-ar putea să fie nevoie să faceți niște analize pe parcursul acestei luni sau să cercetați ceva, să învățați lucruri noi care au legătură cu nutriția. Aici avem Peștii și Balanța. Casa a 5-a și copiii voștri sau bucuria vieții. Parcă toată energia voastră o luați de la locul de muncă, parcă vă hrăniți. Locul vostru de muncă este ca un copil, ca un proiect pe care îl creșteți și Saturn în casa 10-a în Pești vă atrage atenția că este doar un loc de muncă. Este în regulă să ai o profesie sau să faci ceva ce iubești, dar nu așa. Să fiți atenți. Retrogradarea planetei Venus se va încheia în Pești și de acolo poate apărea sub o formă sau alta scânteia, sclipirea, ideea genială pentru un viitor mai bun. Iar pentru alții dintre voi pot fi acum noi angajamente. Luarea unei hotărâri în ceea ce privește relația voastră, dar pe termen lung. Tu ești în centrul atenției în această lună, vei avea faimă, prestigiu, vei avea popularitate, vei fi vizibil. Ideea este ce faci cu viața ta, pentru că dacă nu te uiți la ceea ce se întâmplă acum, s-ar putea să pierzi șansele. Îți apar niște oportunități pe care s-ar putea să le ratezi din cauza că ești mult prea obosit și continui în ceea ce faci tu fără să ai în vedere că viața este mai complexă și mai profundă de atât. Pentru alții dintre voi aici sunt niște activități sportive. Pluto va fi tema. Casa a 9-a. Pluto guvernează Scorpionul, dar Pluton învărsător în casa a 9-a va aduce o resetare la nivel de credință și de mentalitate. Vă schimbați complet perspectiva asupra vieții sau se poate face acest lucru. Pentru foarte mulți oameni viața va rămâne neschimbată, realist vorbind. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să luați cele mai bune decizii pentru voi, viața voastră și tot ceea ce iubiți. Să fiți bine. Pe curând. Pa, pa!